Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru ultima perioadă a lunii februarie, mai precis perioada cuprinsă între 23 până pe 28 februarie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea de a nu uita. De a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur nu pot începe lectura sau nu înainte de a mulțumi tuturor celor care mă susțineți, care sunteți aici. Mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere, fiecare gând bun care vine de la voi, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez un călduros bun venit. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, simțiți că poate v-a adus un pic de claritate, un pic de ghidare sau poate chiar o mică liniște interioară, atunci eu oricum vă invit cu mare drag să vă abonați și să susțineți acest canal printr-un simplu like. Desigur, atât abonarea, pentru cei care nu știu, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, nu costă nimic. Unicul lucru necesar este decât dorința și plăcerea fiecăruia. Și haideți să vedem, dragilor din Gemeni, unde sunteți, cum sunteți, ia să vedem. Și avem, interesant, avem Perla, Muntele și Vrăjitoarea. Foarte interesant. Dragilor, nu știu dacă le-ați primit sau dacă le veți primi curând, poate chiar în această săptămână, o veste. Eu spun destul de îmbucurătoare, dar fiindcă avem și Muntele aici și care îmi vorbește de realizări, o veste îmbucurătoare, nu știu, poate dacă sunteți singuri aveți șansa să întâlniți pe cineva care practic să vă prețuiască cum ai prețui o nestemată sau chiar o perlă. Pe de altă parte, posibil să apară ceva neașteptat, ceva ascuns care iese la lumină și care poate clarifica anumite situații. Avem de asemenea și Muntele care ne vorbește de provocări, de realizări. Cumva voi chiar aveți șanse să vă atingeți scopul, să vă atingeți un anumit obiectiv sau poate pur și simplu ceva să se încheie, ceva greu care v-a apăsat în ultima vreme, să se încheie și în felul ăsta să ai și un pic de satisfacție. Ce este foarte interesant, avem Vrăjitoarea. Dar, dat fiind situația de față, aș spune că Vrăjitoarea poate simboliza cineva din viața voastră care pur și simplu te va fermeca. Dar la modul frumos, da? Acum știți cum e. Vrăjitoarea e ca asul de săbii. Are două tăișuri, dar din câte... Deci nu simt o energie rea. Asta pot să vă spun. Într-adevăr, poate fi un avertisment, dar foarte bine poate să nu fie. Eu nu o văd neapărat ca pe un avertisment, ci văd pur și simplu apariția unei energii care te va fascina. Hai să nu zicem fermeca. Te va fascina. Pentru că nu are cărți negative jur, lângă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 23-28 februarie. Care sunt provocările pentru voi, dragii mei din Gemeni? Ia să vedem.
Dragii mei, nu știu dacă voi aveți în harta voastră astrală, nu știu, ascendentul poate în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, asta cu predilecție, da? Mesajele sunt pentru toată lumea, dar în mod special pentru cei care se știu că au un ascendent în zodii de pământ. De ce? Avem atât regele de monede cât și împărăteasa reprezintă zodia Taur, iar aici putem avea Taur, Fecioară sau Capricorn. Eu aș spune că provocarea pentru voi, cred că în mare parte ar fi o restabilizare economică. Sau poate ca o situație să se încheie într-un mod cât mai bun, cât mai fericit. Poate că sunteți provocați să vedeți șansele pe care le aveți, să vă adaptați la noi situații sau poate la noi persoane, cum bine am văzut, sau la noi locuri. Regele de monede, nu știu dacă vorbim de partea asta profesională, este posibil și chiar dacă vă vine greu, poate să credeți, ca cineva să vă poată ajuta, ori că să obțineți vreo avansare, vreun beneficiu la locul de muncă actual sau poate chiar să obțineți un nou job. Dacă vorbim de bănuți, aș spune că intrați într-o fază de extindere, dar probabil că sunteți provocați să vă asumați decât acele riscuri strict necesare și adică să le calculate. Să nu vă riscați inutil, să fiți cât mai calculați, mai ales când e vorba de bani. Cum de asemenea putem vorbi de viața sentimentală în care pentru a rezolva poate o problemă în relație e nevoie de onestitate, e nevoie de, cum să spun eu, de a delimita problemele financiare de relația în sine, de a le înțelege. Pentru că sunt situații în care, din cauza unor probleme legate de bani, uite, nici relația nu merge bine. Atunci când sunt bănuți, ia să vezi cum relația este înfloritoare, ca să zic așa. Cum de-al minteri, am putea vorbi chiar și pentru cei singuri, provocarea este aceea de a fi cumva voi înșivă. Și asta chiar dacă poate nu vă acceptă toată lumea. Cum de-al minteri, ar putea să apară și o persoană adultă sau poate mai mare decât voi ca și vârstă, cu o situație materială bună care să vă provoace, să vă trezească un pic interesul. Acum, 9 de spade. Ce calitate puteți voi folosi pentru a răspunde acestei provocări sau pentru a vă debloca de ceva? Este foarte interesant 9 ăsta de spade. De ce? Pentru că, în general, 9 de spade ne vorbește de anumite temeri, anumite frici, anumite gânduri negative. Aș spune că resursele voastre, ca să spun așa, nu sunt tocmai printre cele mai bune, să spunem așa. Aș spune mai degrabă că poate sunteți provocați să aveți un pic mai multă grijă de voi sau de cei din jurul vostru, de resursele voastre, de bănuții voștri și totuși există, mai degrabă aș vedea un blocaj aici. Există această frică, îndoială, stare de anxietate, de stres cumva interior, care vă poate încurca. Vă poate încurca și eu aș spune că sau poate o gândire exagerată vis-a-vis de o anumită situație, indiferent pe ce plan ar fi ea. Poate că, nu știu, e un sentiment de vinovăție. Voi puteți avea abundență, puteți avea, cum să spun eu, armonie, puteți depăși acest blocaj. Dar cumva anxietatea, fricile pot să te țină blocat.
Dacă reușești să le gestionezi cum trebuie, rezultatul chiar poate fi unul foarte bun pentru voi. Nu știu, putem vorbi ca și rezultat. Dacă reușiți să depășiți toate aceste îndoieli, toate aceste temeri, toată această stare de stres continuu, poate veți reuși, nu știu, la nivel de muncă, lucrurile să meargă un pic mai bine, să existe posibilitatea de a avansa. De fapt, ce îmi spune acest 9 de spade, îmi spune că există teamă. Existând teamă, logic, e opusul curajului și nu ai curaj să ceri și nu ai curaj să vorbești și nu ai curaj să contrazici, poate, sau să-ți impui punctul de vedere. Te oprește de la multe lucruri. Și asta afectează. Pentru că în momentul în care nu reușești să comunici, la voi e un lucru foarte important. Voi fiind guvernați de către Mercur, planeta comunicării. Dacă voi, și a mișcării în același timp, dacă voi nu reușiți să faceți uz de unealta cea mai importantă a voastră, atunci e foarte complicat să obții abundență, să obții rezolvări. Și asta indiferent de ce arie a vieții vorbim, că e în muncă, că e în bani, că e în dragoste, nu știu, poate pentru că există totuși o stabilitate, vă doriți, clar, cu acest rege de monede, e provocarea voastră, ca să spun așa. Dar tocmai pentru a rezolva aceste probleme, aceste situații, indiferent unde se află ele, în primul și în primul rând voi trebuie să recunoașteți ceea ce vă supără, ceea ce pentru că totuși e o cauză externă, tind să cred, care vine din exterior, această teamă. Nu e neapărat că, domne, am eu așa că, uite, m-a luat depresia, nu? E o cauză din exterior. O cauză din exterior și poate provine de la faptul că ați așteptat prea mult timp și n-a apărut nimic. Pentru alții, mai ales dacă vorbim de bani, poate s-au cheltuit bani pe anumite jocuri de noroc, crezând că poți rezolva o situație, sau ai crezut în ajutorul unei alte persoane. Deci cumva lucrurile vin din exterior. Chiar și pentru cei într-o relație există anumite temeri, anumite griji că ceva ascuns există, chiar dacă poate nu-l vezi. Alții, mai ales cei singuri, aș zice, sunt singurii care într-adevăr sunt singurii. Sunt mai tare afectați cei care poate ați fost, vi s-a trădat încrederea într-un timp foarte scurt vis-a-vis de persoane recente și atunci lucrul ăsta vă apasă. Dar dacă reușiți să treceți de acest blocaj, să știți că se deschid porți frumoase, uși frumoase pentru voi. Cel puțin pe viitor. Haideți să vedem ce ne spun constelațiile. Ia să vedem. Coroana Australis, ia să vedem. Onoare și victorie. Împarte ceea ce deja ai, poți obține orice tu îți dorești. Onoare și victorie. Eu cred că în mare parte, acum asta înseamnă că fiecare se duce acasă și hai să mă apuc să împart la restul ce am eu. Aici putem vorbi chiar și de experiențe, de ce nu? Aceea de a învăța poate să dăruiești, dar să și primești înapoi. Poate că e un îndemn ca voi să
puteți epuiza acest blocaj prin a spune ceea ce vă doare, prin a anula pur și simplu orice gând negativ prin onestitate, prin cinste, prin adevăr. Și acest lucru este posibil. Pentru că asta, eliberarea aceasta vă poate ajuta să obțineți ceea ce voi vă doriți. Un om cu mintea limpede, un om cu mintea și sufletul liniștit gândește de 1000 de ori mai bine decât un om care este în permanență stresat de ceva care îl frământă, pe care la un moment dat nu-l mai poate controla și atunci va deveni omniprezent și îi va face viața un calvar. De fapt, cred că asta este îndemnul constelației Corona Australis. A accepta cu onoare pentru a obține victoria, a accepta ceea ce de fapt te blochează, odată acceptat, începi să lucrezi la el și în felul ăsta poți obține victorii reușite, importante pentru voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această ultimă săptămână de februarie. Eu sper din suflet că ceva acolo am putut să fac și eu, să vă ghidez, poate să vă aduc un pic de claritate. Așa că vă mulțumesc din suflet tuturor celor care ați fost alături de mine până acum, iar până la următoarea noastră reîntâlnire, desigur, îndemnul meu este acela de a nu uita că sunteți suflete frumoase și că puteți zbura înalt. Cu iubire, cu credință, cu pace, orice lucru este posibil. Așa că, până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!